acasă, auziți și dumneavoastră, înseamnă, în schimb, a nu fi singur în marea încleștare de pe gazon. A avea lângă inima ta inimile zecilor de mii de spectatori care, printr-o prezență activă, încearcă să sprijine moral echipa noastră aflată acum din nou în atac. A tras Bereni, alunecat Sezov, respinge cu piciorul, a sărit foarte bine Balaci. Minutul 11, pe stadionul 23 august, 11 jucători și 80.000 de spectatori luptă împreună pentru victorie. Cornerul va fi executat de Bereni. Probabil puternic și cu efect, așa cum numai el știe să o facă. Pericol în partea porții lui Zov! Nu! Nu! A fost faul la portar. A fost, într-adevăr, faul la portar. Augustin urmărește Giolgău. Centrarea lui Giolgău. Căzuse Cabrini în careu. Minutul 17. La marginea careului, balon oprit de Ungureanu. Luptă Balaci cu Marini. Augustin. Rednic. Rednic avansează. Cămătaru luptă cu Colovati și faultat. Nu ne așteptam, desigur, la un joc prea spectaculos. Deocamdată abundă loviturile libere. Este minutul 23. România-Italia 0-0. Balaci, din urmă vine Bereni. Încă o dată golul lui Bereni din spatele porții. A tras fulgerător. Lângă Lucescu, Mircea Pascu, vicepreședinte al Federației Române de Fotbal. Situație periculoasă, centrarea lui Gentile. Betega în fața porții, luptă cu Rednic acolo, Moraru foarte bine plasat. El este un exemplu de dăruire în teren, seriozitate, modestie. Lovitura liberă este executată de Balaci, trage Bereni. Formidabilă iluzie optică, văzusem balonul în plasă, dar a lovit plasa laterală. Manevra a fost aceeași, italienii n-au putut-o împiedica și balonul lovește plasa laterală. Balaci foarte bine plasat, contraatac, Giolgău, 1 contra 1 contra lui Marini. Giolgău reușește să treacă și Marini îl ține de tricou. Arbitrul lasă jocul să continue și abia acum îl întrerupe. Giolgău trecuse de Marini ca un accelerat până în gol personal. Balaci. Rednic pierde în care în fața lui Altobelli. Atenție la contraatacul italian, foarte periculos. Dosena este urmărit de Bereni. Rossi nu reușește să preia, vine din urmă Altobelli și ratează. Balonul trimis de Conti ajunge la Ungureanu. Calm, băieți, Cârțu este demarcat pe aripa dreaptă. Hai, Sorine, îl ajută Cămătaru. Învăluire făcută de Cămătaru. Clain așteaptă centrarea, Cămătaru continuă acțiunea, trece de Colovati, dar este faultat. Și totuși, italienii vor repune din colțul careului mic. Intrăm în minutul 48 al reprizei a doua. Arbitrul încă nu se uită la ceas. Stopează Colovati. Și în acest moment partida s-a terminat. România vince Italia. Victorie mare! Victorie mare!